Stai, ia, liniște, bunica. Foarte interesant cu bunica de fiecare dată când lucrează, cântă în felul ei așa. S-a bucit la mine în brațe, stai așa. Nu, să vezi ce mi-a făcut mie seară, de eu a venit fix la nasul meu. Hai mă, stați-mă puțin. Las că trebuie să vorbim despre șemineu. Been to the top of Mount Everest. I've sailed the seven seas. I've shared the... După videoul de astăzi, voi fie o să ziceți, băi, eu trebuie neapărat să-mi angajez un meșter ca să-mi facă șemineul, fie o să ziceți, da mă, pot. Dacă Paul a putut, pot și eu. Da, am avut emoții foarte mari. Da? Da, foarte mari. Am avut emoțiile pentru că la un moment dat am zis, Doamne, la ce m-am băgat? Știi? Da, bă, Și eu zic că stă și foarte bine. Inițial am zis că o să facem noi doi. Până la urmă eu mi-am dat seama că n-am nicio idee de cum trebuie să arate. Și te-am misat pe tine 100%. Chiar sunt foarte mulțumită. Și cred că o să vă placă și vouă. Înainte să vedeți cum am făcut șemineu efectiv, trebuie să începem cu începutul, și anume că pentru orice șemineu, orice sobă sau orice, ai nevoie de coș de fum. Așa că să vedem cum am pus coșul de fum. Nu se poate să avem șemineu fără coș de fum, așa că astăzi ne întoarcem înapoi în trecut. Suntem la sfârșitul lunii februarie, iar Aurel de la pefoc.ro împreună cu Nicu, aici, au venit ca să instaleze coșul de fum. Știți care e treaba, familie? Coșul de fum este unul dintre cele mai importante lucruri, poate mai important chiar ca soba și ca șemineu. De ce? Pentru că dacă nu este ca lumea, poate să-ți ia casa foc. Și nu vă spun asta din cărți, și vă spun din experiența proprie, pentru că tatălui meu i-a ars casa din cauza unui coș prost, pe românește, și nu aș vrea ca și voi să aveți o asemenea experiență. Când am dat draperia la o parte, am văzut că casa arde. Așa că pe foc.ro, prietenii noștri pe care îi urmăresc de foarte multă vreme, mi-au recomandat să folosesc coșul lor profesional de la Hof. Tinde a fi cel mai bun din țară. Bineînțeles că în orice casă toată lumea își dorește să pună un coș de fum profesional. Poți să intri pe net, poți să citești, te poți documenta, vezi exact care este coșul profesional, care este cel mai bun coș, ce garanție am la coșul respectiv. Ăsta cât are garanție? Temperatura are 30 de ani. Temperatura interioară este de 600 de grade pe interior. Deci noi aici, David, tu dacă mergi chiar în clipa asta puțin mai în spate, chiar în locul ăsta o să vină șemineul care va încălzi toată terasa noastră, iar deasupra, o să mergem în câteva secunde, o să vină coșul de fum care o să fie legat la soba din dining. Îmi aduc aminte că acum 15 ani, când ne-am căsătorit, în primul an de căsătorie, am zis: vreau să nu avem nicio economie la nimic, dăm drumul la toate, iubi, pune 25 de grade, am pus pe termostat 25 de grade și casa fiind neizolată, ne-a venit, nu știu, ne-a venit super mult gazul. A doua lună ne-am pus șemineu, direct. Înainte erau mai ieftine lemnele decât gazul, acum e cam tot pe acolo, doar că căldura de lemne niciodată nu se compară cu cea de gaz. O să ne punem unul și în dining, avem în living și acum pe terasă. Deci la pe terasă este piesă de rezistență așa de ea. Ăla de pe terasă este de fapt o vatră, pentru că nu are sticla aia din față, și noi în continuare încălzim casa pe gaz. Numai că în momentul în care avem chef să facem și un foc pe lemne, și se întâmplă destul de des, termostatele detectează că este mai cald în casă și atunci gazul se oprește. Da. Și în momentul în care se răcește iară casa, pleacă gazul. Nu, e foarte Amza este cel mai mare fochist, el este cel mai mare ajutor, nu Amza? L-am învățat să bage lemne în foc și el a vrut să se implice în chestia asta cu focul de când era mic. Și primul cuvânt pe care Amza l-a spus a fost... Care a fost primul cuvânt? Băiatul mare. Nu. A fost... Primul tău cuvânt a fost foc. Da, Nu, focul. Focul.
ți-a plăcut foarte mult foc. Vatra este de la pefoc.ro, este site-ul unde o să găsiți toate felurile de șeminee, de sobe, coșul de la Hoc, vatră cum avem noi și așa mai departe. Aurel a venit și ni l-a montat, a pus bucată cu bucată după cum știe el că trebuie să îl monteze. Toată construcția aia pe lângă coșul de tablă care făcea conexiunea între vatră și coșul de fum a fost îmbrăcată cu silicat. E un material, nu știu, mai special. Da, eu încerc acum să fiu cât de tehnic așa pe limba noastră, știi, de oameni normali, dar De limba bărbătească. eu am apelat la ei pentru că ei sunt profesioniști. Când vine vorba de foc, zici pe foc.ro și ei știu ce au de făcut. Iar partea asta cu decoratul, cu finisatul, am zis că să o facem noi în familie. Da, n-am făcut-o în familie, doar tu ai făcut. Exact, n-am făcut-o în familie, am Noi ne-am făcut-o doar speriat. eu până la urmă. Și a ieșit foarte fain. Bravo, tata. Acum, m-am gândit să pun în față pietrele astea cât de groase, pentru că seamănă cu lespezile pe care le avem în curte deja. Am făcut prima dată forma pe care mi-aș dori eu să o aibă piatra din carton, am tăiat-o frumos cu foarfeca, am lipit Ai tăiat și după aia am pus piatra, am potrivit-o așa ca partea din față să fie ruptă, să nu fie tăiată cu flexul și doar partea din spate, știi, așa am tăiat-o împreună cu Liviu. Ne-am mutat la picioare, mai ales el. Eu am văzut doar final. El a fost cu tăiatul cu astea, dar până la urmă a ieșit foarte faină partea din față. Cât de superb! Cât de superb a ieșit! Da, mă scuzați că sunt așa îmbrăcat, dar așa se lucrează, înțelegi? Dar așa arată un bărbat adevărat, că le face de toate. Nu puteți să vă imaginați ce emoții am eu ca să iasă bine la final. Până acum, deja îmi imaginez, o să fie o operă de artă. Bine. Până una alta vreau să vă arăt ce am gătit eu. Pam. Deci aici este o barzăcălică super gustoasă. Și aici avem o ciorbică care încă nu e gata. O ciorbică cu legume și cu fasole verde și cu afumătură, este foarte bună, o să vedeți la final. Am învățat o schemă nouă. Ia să o vedem. Oh, ai grijă, eu. Nu, che faină. E nouă. Ai grijă, era să cadă pe spate? Nu, deloc. Ce bine miroase, dar e fierbinte. Hai să vă arăt la ce etapă suntem acum. Încărcăm aici cu material peste tot, pentru că trebuie să facem modelajul ăsta aici de pe deasupra. Aici jur împrejur am folosit un material de la pefoc.ro, nu știu exact ce fel de materiale, dar este special care ține la căldură. N-ar trebui să crape, știi? Asta e ideea. Și am încărcat mai mult, am făcut rotunjimile astea aici. Acum în partea de sus punem un material care nu este special pentru foc, pentru că nu este nevoie, că acolo nu se încălzește. Doar ăsta de jur împrejur. Iar la final, când o să fie zugrăvit complet, nu se mai vadă nicio diferență. De asta este alb și ăsta este gri. Asta este MP75 de la Knauf. Nu știu dacă pe voi vă interesează, dar pe cine interesează, știi? Am zis să vă zic. Ia uite. E gros, așa, e modelabil. Să-l las un pic să se zvânte. Așa se întâmplă la muncă, să te murdărești. Exact, ce să faci? Așa e. Mai am doar puțin material pe asta, uite. Vezi? Ce faci cu materialul pe care îl mai ai în galeată? Încarci aici. Pentru că ăsta e genul de material care nu contează cât încarci, se usucă oricum. Am emoții că încă nu știu cum va arăta la final.
Sper să iasă bine și să vă placă și vouă, poate să vă inspire sau cel puțin să învățați ceva. Dacă nu vă place să ziceți, bă, nu o să mă bag eu la o asemenea treabă, și dacă vă place, să prindeți curaj că poate vă faceți și voi, știi? Adică cred că ceva bun învățați până la urmă din video ăsta. Eu n-am lucrat singur, ci am lucrat cu Liviu în colțul din stânga. Am lucrat și cu David, care filmează acum și ne ajută. Ne-am pus la zugrăvit toată camera. Vedeți, partea de sus, asta de tavan, a rămas exact cum a fost decofrat. Intenționat am vrut să facem așa. Dar despre terasă o să vă povestesc eu poate în alt video. Peretele ăsta de piatră și de cărămidă a trebuit dat cu amors și după aia cu 2 mâini de lavabilă cu latex. Că asta e foarte fain. Asta o să dau și pe șemineu. Și în partea asta aici o să vină ca un fel de bucătărie de vară. În partea stângă o să punem un aragaz și în partea din dreapta o să punem o ghiuvetă. Aici o să avem o canapea, o să fie închisă cu sticlă și o să fie ca un fel de living room. Restul șemineului am zis că să pară ca și cum ar fi făcut din lut, cu mâna așa. Și am vrut pe exterior să facem ca un fel de sarate a vatră. E ca vatră de aia țărănească. Da, sarate... Nu e făcut din lut? Nu e făcut din lut. Și după ce s-a uscat puțin materialul și s-a zvântat, am venit cu apă, cu mănuși și l-am făcut așa, știi? Am aici frumos mănușile chirurgicale și acum pun apă și îl mociorlesc ca să... Cum să zic, mă, ce e etapa asta, mă? Finisăm modelajul, mi-am pus mănușile chirurgicale pentru că conține var, cred că. Bag mâinile în apă și dau frumos așa și îi mai dau formă. Totodată trebuie să fie cât de strâmb posibil. Iar apoi la final am zugrăvit totul în alb cu lavabilă de latex, lucioasă, să fie contrastul ăsta între textura foarte țărănească și veche și un element cumva modern. Și acum la final șemineu cu peretele de piatră sunt așa coerente, știi? Este o chestie coerentă. Eu zic să mergem jos la foc chiar acum. Hai! Salta! Mama, scuze-mă! Ia, Da! ce căldură dă și Deci mie însă? Uai, foc! Deci, cum ai ieșit până la urmă? te arde. Drugi, mănâncă mai! Nu, că n-are voie dulce, mama. Moare. Vreau să-mi construiești o chestie de metal așa, Da. cu 2 mânere așa, nu știu cum le faci, eu zic doar ce am în cap. Uite și să-mi contact, cana. Foarte fain ai gândit, Olivia. Ai putea să faci niște rafuri aici. Deci aici metal, cu 2 chestii pe care o luăm și o punem aici în interior. Și aici vreau să punem ca o chestie suspendată de un grill în care să punem pizza. A? Și fac platul fain la termomic și după aceea facem pizza. Putem să încercăm, nu știu. Foarte tare. Și mine o să dau o căldură foarte faină, căldura de lemne, cu miros de lemne, cu atmosferă de lemne. Cu totul pe lemn? Totul lemne să mai avem și atunci e totul bine. Haideți să vă arăt cam cum arată. Deci ia uitați așa, vedeți cum sunt detaliile astea. Frumos, bam. Uite inimioara asta pentru fetele mele, pentru toate 3. Și aici, cum ziceam, textura asta se potrivește cu zidul de piatră și cu cărămida de acolo, știi? Și așa un tot unitar. Ia uite ce impunătoare sunt astea, pietrele. Hai la pizza! Terasa noastră o să fie deschisă vara și pe perioada de iarnă o să fie închisă, adică o să avem niște sticle din asta evantai. Nu am finalizat încă partea asta, dar pentru perioada în care este primăvară timpurie sau iarnă mai târzie, se potrivește foarte bine să avem un foc, știi? Adică tot spațiul ăsta aici de terasă îl putem încălzi cu vatra de foc. Deci,
E foarte fain focul, eu chiar mă bucur foarte tare, tata. Ai făcut un lucru foarte bun. Da, mersi. Și mă gândesc că e și safe acum, nu? Cu ce? Cu coșul și Da, cu astea? Da, și este că nu o să super ne safe. arte casa. Dacă țin eu camera. Da, mulțumesc. Bunicii mei au avut un șemineu și peste noapte s-a trezit că a simțit fum cineva, nu? Și după aia s-au trezit și era Exact, casa. au auzit așa în pod, se auzea așa, deasupra, în pod, știi? Se auzeau, bă, oare ce? Și când au ieșit afară, focul. Nu, mai ții minte cum ne-au trezit și eu stăteam acolo afară și mă uitam. Dar nu mă ține atâta, ții minte Da, că... în 2 ore, s-a dus tot. A ars tot acasă. Sunteți gata? Da! Hai să facem niște marshmallow. Ce faci, Eric? Păi, vreau să nu mă prinde focul. A, la foc! Mai trebuie să-l pun. Uite, vezi, până aici simt căldura. Eric, ai zis că... Eu sunt cam la 2 metri de șemineu.